Care este diferența între o campanie de marketing care aduce rezultate bune și una care nu performează atât de bine? În primul rând, este vorba despre cunoașterea audienței. Și deși știu că ai mai auzit de foarte multe ori acest lucru, este important. Și chiar dacă platformele se bazează pe AI și ei cunosc mai bine audiența decât noi, consider că este important să faci un audit al audienței. Vezi ce clienți au cumpărat în trecut, vezi ce persoane au achiziționat de la tine, cine îți cere o ofertă de preț și creează o persoană, una singură, pe care vrei să o targetezi și cu acea persoană comunici, vorbești și îți dorești ca pe acea persoană să o atragi în site-ul tău sau în business-ul tău, ca să achiziționezi un produs. Al doilea lucru este legat de creativitate, de conținut, de modul în care comunici cu acea persoană. Trebuie să fii relevant, trebuie să înțeleagă ceea ce spui tu și ce face produsul tău sau serviciile tale. Și aici video este recomandat, pentru că printr-un video poți să comunici mult mai ușor decât printr-un vizual. Și nu uita să testezi tot ceea ce faci și să raportezi astfel încât să-ți dai seama ce funcționează și ce nu funcționează. În cadrul agenției R7 Consulting avem succes pe campaniile noastre pentru că le monitorizăm în fiecare zi și vedem ce funcționează și ce putem să scalăm și ce modificări trebuie să aducem campaniilor noastre. Dacă ai nevoie de sfaturi, de idei, de cum să-ți creezi o campanie de marketing pe baza istoricului pe care tu l-ai făcut, scrie-mi în comentariu business-ul pe care tu îl ai și eu voi veni cu câte un sfat pentru fiecare pe baza experienței mele de peste 13 ani în domeniu.